Salutare, eu sunt Johnny Z și astăzi o să ne jucăm Clash Royale. Și vreau să-i salut pe Adrian și pe vecinul lui Paul. Ciao! Și nu uitați să vă abonați canalul meu de YouTube și să dați un like, un share și subscribe, pentru că ajută foarte mult și vreau să ajut peste 1000 de abonați. Și da, n-am făcut ce trebuie. What the fuck? Oh my god. Fucking Jesus Christ, ce se întâmplă? Holy moly macaroni. Du-te mă, du-te, așa. Și băgăm și goblinii în atac. Goblinii, prietenii mei cei mai buni, nu te poți dezamăgi. Adică ei nu te pot dezamăgi pe tine. Yes! Câștigat! Match over! Așa o să postez doar în weekend, pentru că în weekend pot să postez. Nu pot să postez luni pentru că am și școală și nu pot, efectiv nu pot. Doar sâmbătă și duminică și o să fac daily vlog sau video vlog cu prietenul meu Adrian. Poate o să facem sketch-uri, parodii, nu știu. Da. Ok, hai să jucăm un match. Arena 2. Baby Dragon și pe ești. Da. Hai că poți. Punem și goblinii la aplicare. Bun. Bă, deci goblinii sunt cei mai tari. Da, aș vrea să am și eu un giant skeleton sau un wizard din ăla. Nu wizard, știți voi. Așa e, POC! Este, mă! Bine, bine, totul e bine, match over. Un pic răcit, nu-i bani. Later. În bănuță n-am strâns. Ok, Arena 2. Punem Giant-ul. Punem pe ăsta. Și hai să punem și... No, nu pot. Of, minionii, mami. Maica Sfântă Precistă, minionii lui de milion. N-am nimic cu ei, dar sincer nu plac, dar au un damage puțin, adică ei mor foarte repede, după cum am văzut și la niște youtuberi. Chiar îmi plac cadurile alea surpriză, sunt foarte faine. Nu am, dar o să mă străduiesc să am. Cât e cât. Dificil, foarte dificil. Nu! Oh, holy moly! Tu-te, dragon! Am pierdut, nu-i nimic. Nu-i nimic. Am pierdut. În viață mai câștigi sau pierzi, dar contează că joci bine, nu contează că pierzi sau câștigi, contează că joci foarte bine. Ia să vedem ce e aici. Ce tips? Și vreau să vă arăt ce am aici. Am un goblin, așa. Vreau ăsta și ăsta.
și ăștia. Hai să dăm un match. Du-te, Baby Dragon, du-te și tu. Hai, cavalerule. Hai că poți, hai că ești strong. Dificil. Adică cu mușchetar sau muschetăreasă, nu știu cum se pronunță, dar... Da. În fine. Asta a durut. Hai, Baby Dragon, du-te! Of! Nu mă supăr dacă pierd, dar câteodată mă enervez și reacționez foarte urât când pierd. Adică mare tâmpenie, adică mă enervez foarte rău. Și îmi place să pierd. I like to win. I don't like lose. Oh. Complicat. Dar și asta fac când mă enervez. Mă mușc degetul. Pentru că nu-mi place, mă. Că să fac,